ascultă. E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. E o țară în care nimic nu e ceea ce pare. Te provoc să recunoști adevărata valoare. E vorba de putere, advertising și manipulare. Faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. Am putea să ridicăm milioane de statui, putem să ridicăm statuie oricui, ăsta e statul nimănui. Scoatem cui pe cui până rămânem fără fier, alergăm în cerc și visele pierd. Te provoc să gândești, ai grijă pe cine iubești, vezi pe cine respecti, pe cine crezi, pe cine vrei să urmezi, visezi. Bani verzi fără să lucrezi, nu poți să culegi fără să plantezi. E timpul să ne redescoperim identitățile, nimeni nu vrea să ne recunoască calitățile, căci cultivăm prostia, întreținem isteria și uităm nume și limbă când fugim din România. Mentalitățile trebuie să se schimbe, schimbați imaginea, hai să fim lucizi, întoarceți pagina. Istoria aruncă umbre lungi și ne măsoară, iar prezentul ne strivește dacă vrem calea ușoară.